Salutare! Așa cum am spus data trecută, astăzi o să vă prezint colecția mea de săculeți pentru tras la distanță. O să încerc să fac o prezentare cât mai succintă, dar sper eu cuprinzătoare. Pentru început vreau să vă arăt primii mei săculeți cu care am început să trag. Sunt achiziționați de pe site-ul celor de la Vertebre din Norvegia. Foarte buni, foarte practici și versatili, ușori, dintr-un material textil rezistent și sunt umpluți cu granule mici de plastic, lucru care permite o compactare foarte bună a lor. Ei pot fi puși, bineînțeles, pe orizontală, pe verticală și se controlează foarte precis elevația. Unii dintre preferații mei și care îi folosesc cel mai des. Varianta a doua ar fi acest săculeț de tras tip urechi de iepure, pe textil sau pe piele. Cel pe textil nu cred că l-am folosit vreodată, l-am adus să-l vedeți. Nu-mi place deoarece este umplut cu niște biluțe de plastic de granulație mai mare și nu-mi permite un control foarte fin și precis a elevației. În schimb, acesta de piele l-am cumpărat gol din Germania și l-am umplut cu nisip cernut. Prinde patul foarte bine, deci patul armei se așează foarte bine între urechile astea, iar elevația se poate controla foarte bine și precis strângând baza lui. Unul dintre săculeții mei de bază. O altă variantă a urechilor de iepure ar fi acești doi săculeți care am cumpărat la set. I-am folosit foarte puțin la tras, cel mai mult îi folosesc atunci când, de exemplu, reglez o armă care nu are bipod. Aici se așează patul armei, aici au lucru și la fel din baza lui reglez elevația și poți regla arma, dar și aceștia fiind puși în diverse poziții, după cum solicită situația, pot fi folosiți la tras. Acum aș vrea să vă prezint Bentley-ul săculeților de tras, și anume acest Edgewood, care este confecționat special pentru una din armele mele, aceea maronie. De ce zic asta? Pentru că patul respectiv este foarte lung, de o anumită conformație, care trebuie să se potrivească cu aceste urechi de iepure. Urechile sunt foarte lungi, umplute la maxim cu nisip, pentru a permite culisarea, înainte și înapoi, a patului și deci managementul reculului este foarte mult ușurat de acest săculeț, care, după părerea mea, are peste 4 kg, chiar 5 greutate. Foarte lat, foarte stabil, se folosește, așa cum am spus, la armele pentru bench rest sau, mai nou, la LR, trasul la mare distanță, pe paturile Macmillan sau Manners. Sunt folosite de trăgători pentru că, repet, permite un management a reculului foarte, foarte bun. Un alt săculeț favorit de-al meu este acesta, tot de la Protector, umplut de asemenea cu nisip. Eu îl folosesc ca să trag cu Caldexul 338 Lapua, deoarece patul are în partea de jos o conformație destul de ciudată, cu ceva butoane. Nu pot să folosesc niciun alt săculeț să trag cu acea armă decât acesta. Se așează foarte bine pe el, culisează înainte-înapoi și reglez elevația din grosimea lui, sau îl folosesc împreună cu acest suport. Cred că așa se poate denumi cel mai bine. Este un suport de săculeț, l-am cumpărat din Australia, de la 4AW, este un magazin online, da? Deținut de cei care au canalul Mark and Sam After Work, australieni. Este un suport de săculeț
iar cu ajutorul celor două butoane se controlează atât mișcarea armei stânga-dreapta, cât și sus-jos. După cum observați, se ridică toată platforma, deci poate fi mișcat pe cele două axe. L-am achiziționat în ideea în care o să trag grupuri pentru precizie, pentru reglatul armei și vă spun că mi-a depășit așteptările. Este un instrument foarte interesant și util. Și ăsta este foarte greu, respectiv foarte stabil. Se folosește, cum am spus, la trasul de mare precizie. Aici, în dreapta mea, v-am adus ca să vedeți un set de săculeți pentru tragerea pozițională în PRS, care ajută la construirea unei poziții solide de către trăgător. Ăsta este un game changer care se prinde de armă sau se așează pe baricadă. O să fac ulterior acestei scurte prezentări și un filmuleț în care o să vă prezint exclusiv acești săculeți. Asta este un săculeț intermediar între cei doi, care poate fi folosit pentru umplerea diverselor goluri atunci când tragi. Se poate sta pe el. În situația în care se trage din această poziție și avem foarte multe puncte, da, care mișcă, se pot umple aceste goluri și deci construi o poziție foarte solidă. Iar săculețul mare, de asemenea, când tragi de pe baricadă sau de pe poziții de acoperiș sau de pe acoperiș, se poate folosi pentru a umple, da, diverse goluri, a construi diverse poziții. Dar aici o să revin cu o scurtă prezentare. Acum, ca să vă prezint mai în detaliu ce fac acest săculeț, mi-am adus câteva arme, așa cum puteți vedea. Fiecare pat are altă conformație, nu seamănă unul cu celălalt, prin urmare, fiecare săculeț are corespondentul lui într-o anumită armă. Nu poți să folosești orice săculeț cu orice fel de armă. O să-mi pregătesc aici studioul și o să vă arăt fiecare combinație în parte.